Salut lumea, eu sunt Darius. Din nou mă joc Minecraft Pocket Edition. Scuze că n-am făcut multe videouri, dar că n-am timp. Am timp școală, timp puțin pe telefon. Mâine mă duc la școală pentru că știam să așa, vreau să-mi descarc. Aoleu, am uitat, mă. Asta nu meu. Fugi eu nouă lume. Ok, asta o să fie un live stream care o să dureze vreo 2 ore, scuze, not my fault. Asta m-a lăsat pe creativ, dar m-am dus la... știți voi... Asta e Jurassic Craft. Nu vreau să-mi spun să ies de la ce nu ține să fie. Bădere. Așa,